Începând de astăzi și până pe 25 aprilie, Partidul Forța Civică, filiala Telorman, demarează o amplă campanie umanitară pentru a întinde o mână de ajutor persoanelor nevoiașe din acest județ. Sub genericul Să învățăm să dăruim, campania se adresează tuturor telormănenilor cu suflet care doresc să ajute persoanele aflate în dificultate. Campania se va desfășura în perioada 3 aprilie-25 aprilie. Toți membrii Forța Civică, toată conducerea se va implica activ în această campanie. Ea se va desfășura în felul următor. Vom avea donații din partea noastră și din partea oricărui cetățean care are pe inimă lucrul acesta, de alimente neperisabile, de îmbrăcăminte, de încălțăminte, de jucării, de rechizite, ceea ce credem noi că oamenii în nevoie au nevoie. Ne gândim că 3 săptămâni ne vom ocupa de lucrul acesta. Conform președintelui Forței Civice, populația va fi informată săptămânal în privința ajutoarelor strânse prin informările care vor fi trimise presei telormănene. Și asta pentru că se dorește a fi o campanie transparentă. Va fi o campanie foarte transparentă. Oamenii vor vedea că la sediu vor fi tot timpul oameni, vom avea un program de permanență, vom avea o contabilizare foarte clară a ceea ce se va aduce și se va dona la sediul partidului. Săptămânal vom informa presa cu ceea ce s-a strâns și cu ceea ce se adună din partea oamenilor. Și vom încerca săptămâna aceasta, nu că vom încerca, cu siguranță săptămâna aceasta vom identifica familii și persoane nevoiașe pe care noi le putem ajuta. În același timp, dacă și transmit un mesaj către cetățenii din Alexandria și din Telorman, dacă sunt sugestii legate de acest proiect, dacă există cineva care ne poate indica o anumită familie, o anumită persoană, cu siguranță noi putem merge acolo. Sunt persoane în nevoie pe care cu siguranță nu le știm noi, dar sunt oameni și cetățeni care au aceste contacte și noi putem să mergem să ajutăm acele persoane. Partidul Forța Civică se gândește la această inițiativă civică. Vom avea, cred eu, rezultate bune, pentru că eu cred că oamenii din Telorman sunt oameni cu suflet, oameni buni, oameni care dăruiesc și care, indiferent de culoarea politică, dar indiferent ceea ce se întâmplă la nivel național, simte cu cel de lângă el. Și pentru că astăzi s-a dat startul campaniei Să învățăm să dăruim, inițiatorii, membrii Partidului Forța Civică, au făcut deja primele donații. De asemenea, telormănenii vor fi informați despre această campanie și prin pliantele care vor fi distribuite în aceste zile. Să învățăm să dăruim. O inimă deschisă pentru tine deschide mâinile tale pentru alții.